Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Star Magazine alături de Alex, care și eu prietenul Nico. Să nu uitați! Like și subscribe, nu mai vă țin mai mult pe asta. Hai să începem meciul. Da, Haideți că am revenit cu această... imaginea care arată videoclipul. Nu știu. Da. A, băi, hai să discutam și noi aici ceva. Și a început meciul. Fiți atenți aici. Schemă. Hai că schemă, dacă schemă. Iza Vatesa în fijitudu. Fiți aici, schemă. Pam. Și dai 2 victorii, nu vrei să ne spune coloanele pentru subscribe? La videoclipul ăsta, dacă strângem 5 like-uri, noi suntem fericiți amândoi. Da, foarte bine. Dacă putem strânge și 35 de vizualizări, mamă, ăsta mi-a dat Dumnezeu ceva. Oameni buni, la finalul clipului am un anunț de făcut. Nu pot să așteptăm. Ok. Deja știți care e challenge-ul pentru că va fi în intro. În Nicaragua. Ok. Gata. Hai, du-te că fac Espro. Wow! Wow, a trecut prin pereți. Timpul de provocare. Se provoc. Pe că începe meciul, bă. Haideți, oameni buni. Că am revenit. Zi-mi provocare, Alex. Un Espro de la... Un Espro la Rusia de gustit asta. Oameni buni, îmi pare rău, dar nu sunt prea. Oameni buni, îmi pare rău, dar nu știu să fac Espro, cred. Și am revenit aici. Am revenit cu meciul. Zi a doua provocare. Două provocări e să ne bate. Doar una. Lasă oameni trebuie să ne bată în recordul de 27 de stări. Scuzați-vă că am zis 24. Oameni buni, îmi pare rău, dar nu știu să fac Espro-uri. Doamne ferie. Stați că am revenit direct de aici, din party. Gigi, dacă să-mi scrieți în comentarii skin-ul ăsta, ce crezi că este? Ce credeți că este? Comun, uncomun, rar, epic, legendar sau special? Sau mitic? Să-mi scrieți în comentarii. Ce credeți că e? Oameni, să lăsați în comentarii hashtag Espro nu este bun. Bă! Da, deci a zis Alex că nu mai avem voie cu Espro-uri. Care e pro-po-po-po? Hashtag Espro nu este bun pentru noi. Așa. Hashtag Espro nu este bun pentru noi. Zi provocare. Păi ne bate record. De? De 26 de stări. Am zis deja de 3 ori. Dar n-ai zis-o pe videoclip. Bă! Stați, oameni buni, care vine de aici. Că am avut niște dificultăți tehnice. Ce? Ca să vă spun eu ceva. Mâine cred că o să scot un videoclip nou cu... Bă, Victore! Da. Să le spunem la abonați. Ce?
Vedem să facem un videoclip cum dăm penaltiuri la poartă, vrei? Da. Și eu voi face chiar și un videoclip și un short. Să facem un videoclip de 21 de minute, cum apări tu, cum apări eu, cum dăm șutul, da? Hai. Mâine ne-am făcut cu un videoclip și 50.000 de shorts-uri. Deci, oamenii ai văzut ce-am spus? Deci mâine va trebui să facem un videoclip de 30 de minute și 1000 de shorturi. Da, care o să fie cu fotbal, cum zicăm noi fotbal pe școală. Ca să vă zic, eu nu prea știu să dau la poartă, dar știu să driblez, să dau printre picioarele portarului. Pentru că asta am făcut lui Alex azi. I-am dat 2000 doar peste picior. Bă, ai văzut când m-a driblat eu, parcă nu mi-am lăsat nici măcar unde Bă, da, prima oară că m-a aruncat pe jos să ia pe mingea, ți-a plăcut atunci? Da. Oameni buni, îmi pare rău. Pentru mine știi s-au simțit acum. Ua! Știi cum s-au simțit atunci? Furtua aprinzându-mă. What the fuck? Ce? Pă? Da. Oameni buni. Nu prea știm noi să jucăm aceasta, mă, guys. Dar știm în mare parte. Da, deci să ne bată record. De 27. Hai că te ajut pe tine. Bă, mi-a tras teacă! Mi-a tras teacă! Bine. Jocul. Păi mie ne trag de multe ori teaca. Că nu lasă să copii. Gata, oameni, am pornit! Nu! Oameni buni, îmi pare rău. Dar mai dăm un meci de bodiș. Adică mâine. Mâine. Că o să fac ceva pe care România